Ziua imnului național se sărbătorește pe data de 29 iulie din anul 1998. Imnul României, Deșteaptă-te române, al lui Andrei Mureșan, a fost adoptat ca simbol național începând cu anul 1991. Dacă în alți ani acest eveniment era marcat cu sute de oameni și ceremonii emoționante, în acest an momentul dedicat imnului național a fost unul simbolic și a durat 30 de minute. În contextul epidemiologic actual, la acțiune au participat doar reprezentanții structurilor MAPN și MAI. La ora 9 și 15 minute, preotul de la Capela Militară a oficiat o rugăciune pentru poporul român. Mai apoi, prefectul, împreună cu comandantul garnizoanei și reprezentanții ai Ministerului Afacerilor Interne, au mers în incinta Cercului Militar Botoșani, unde s-a intonat imnul național al României. Evenimentul s-a încheiat înainte de ora 10.